Salutare toată lumea, eu sunt Alex, împreună cu Cristi, la un episod de Minecraft multiplayer. Și hai să începem, ne terminăm casa. Și dă-ți bă și tu capul la jos să vadă lumea ce skin ai. Al lui Zâz Andrei, dar numai că îl are cu scrisul ăla pe el. Și e negru de tot. Târnă căp, trebuie să te omor. Nu da. Ba da. Nu da. Ba da. Bă, nu aici, nu aici. Bă, Dar unde vrei? nu aici, aici. Uite aici, lângă. Știi că puteai și mă omor acolo? E da, pune-l aici. Unde? Pune și tu un bloc. Pune și tu ceva acolo, să știu. Uite aici, aici. Aici? Da, stai, nu da. Dacă. Nu știu dacă. Băi, sunt bun la level. Să ceva pe YouTube. What? Comentariu nou pentru Slither.io. Emil Bolăceanu. N-ai abonat unul la altul. Eu gata. Nu. Nu. Nu, Emi s-a abonat la mine. Și păi și eu m-am abonat la el. Da. Deci atunci ce zice să mă abonez și eu la el? Că sunt abonat. Am bag cu tot. Cine vrea o lopată? Adică... Da? Cine vrea o lopată? Nu. Așa în toată. Da-te, să spun. Bă, what? Cine a spus? Eu? Aha, nu mai avem două dale albe. Hai unde ăsta? Eu pun de acum? Hai pus voi. Lasă, pus. Stare. Nu! Ce nu trebuie? Cristal. Drag, Două. Păi ia dă-l așa. Dacă te dai și un pic, ar merge, cred. fac unde? Ce? Fac unde? Vezi? Nu fac, am făcut. Nu afară, mă. A intrat unul. Cine? Un player. Uite. Și că trebuie să știu să nu știu că și eu. Am făcut ceva greșit. Nu mai da. Deci aici e ceva greșit. Uite. Păi ce te faci în fața mea? Chiar te-ai făcut. Păi dar nu pot să trec, să pun asta. Acolo nu aveam ce să fac, deci acolo la încăpătura mea. Unde sunt? Hai, de aici. Asta nu văd așa pe covorul ăsta. Uite.
Mă lași așa că urmărește. Uite încă. Dă-și mie o lopată. Nu uite. Uite, că nu e nevoie. Tot ăla. Ăla nu. Închide bine. Și oameni buni, dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și o abonare, măcar, și pentru Cristi Daniel. Facem aici de asta. E bine așa? Ați dat pe telefon? Da. Bă, mai înaltă, da, bă. Bă, tu ce ai mă cu mine? Nu ai nimic? Stai cu minte. Vrei la col? Nu vreau, Vrei la col? nu vreau. Vrei la col? Pune spatul aici, nu mai da. Dacă te pui în fața mea, Așa desi, da? nu mai pui de spatul aici. Bine. Bă. Bă, bă, dar nu mai dacă tot începi. Hai, dă-i. Bă, de ce nu mai am? Bă, eu nu mai am de alea. Ce-mi pare? Nu mai am torțe. Și ne trebuie aici. Mai trebuie geamul. Bă, aici e cu formoasă, știu. Da, nu vreau. Vorbește și mai tare. Nu chiar. Mergi cu răsula. Merge și pe ia uite-te, da. Ia uite-te. Hai să vezi cum este. Știu, am văzut. E tare? Hai de mea să dormim. E noapte. Stai că să am niște torțe. Am făcut niște torțe. Unde e? What? Nu mi-a dat torțe. Vrei să-ți dă ție torce? Da? Am torce. Uite. Am să aici 4 de torce. Dacă mi-a făcut. Bă, dar nu mi le dă. Eu nu A, uite, bă, mi-am făcut de doi. Nu le vedeam. Nu sunt în mine. Mă pun și pe afară ca să vadă. Eu spun Îți place așa? Da? Îți place așa cum am spus? Ești șmecher? O să ne pierd am cuteculăm de asta. O să vezi că știu că o să sparg toatele, o să pun geam. Bine. Uite. Da. Eu mă duc în casă. Uite-l, vine în casă, vine în casă, vine în casă. Fiu! Drept aici l-am oprit. Pleacă! Nu, în spate. Nu. Hai să ne culcăm. Uite, și să ne culcăm. Nu poți.
Păi monstru. Mor. Fiu. E da, e urât, că ai făcut acoperișul pe mine. Tu ai făcut casa asta. Păi da, dar nu, trebuie să faci mai sus. Să nu mai sus. Dar și la mine. Uite-mă, că nu încercat. Stai, că trebuie să îmi spar Arată partea. fără ăsta. Nu, lasă un pic. Bă, ești un topor de aluminiu, am dat. Dacă tu nu vrei asta. Dacă tu nu vrei topor. Așa, dacă. Am făcut mai înalt de acolo, de acolo. Ia uite, te vezi? Ce mai înalt? Ce mă? Da, mă, l-am făcut la amândoi. Ia uite, de cum ai putut să ne scăpăm de asta? Cum? Ți-am zis! Ia de mine! Cum scăpăm? L-a scăpat. Bă, what the fuck, de ce nu e? Trebuie să facem acoperișul egal. Mai toporul ăsta. Nu știu cum. Bă, mai vrem o topor? Da. Te vrei toporul? Toporul lui altfel. Bă, abia sunt level 1. Cred că după ce o să facem acoperișul, o să terminăm acest episod. Da? Păi am filmat 12 minute. Ce bine. Lasă mă gândim și eu, da. Mai prigeau eu, mai vrei. Uite, așa vreau eu. Nu știu. Dă-te. Dă-te și tu tot dă-te. Gata. Acum nu cred că mai putem. What? Hai, ia pune asta. Nu mai pot să mai mă pot. Bă, ți-ai făcut din cauza ta. Bă, nu mai da. Hai să ne culcăm. Gata, trebuie să faci ca mine. Am făcut ăla. Gata, am rezolvat. Vezi? Let's go. Let's go, let's go. Nu și go. Valeu. Mamă, ce șmecher arată casa, ia uite-te. Nu. Vezi? Și cu lemnul ăla făcut de mine. Alexei, dă-mi scutul tău să-ți asantezi. Nu, nu. Dă-te un pic. Ia uite, zombie. Ce se bate. Uite, mă, uite. Nu ai vrut să faci. Știu. Asta e doar server pentru noi doi, da? Și ne tragem pe noi. Nu. Oari? Câți metri am aruncat eu? Cât metri ți-am aruncat? Că vreau să-mi dă și o arcă.
Ai nevoie de arc ca să-mi Ești șmecheră? Ia uite-te. Ești șmecheră? Dacă trec cu arcul în sus. What? Bă, dacă trec cu arcul în tip. Ajutor. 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 Gata. Oscar.